Hello, hello! Ce faceți, dragii mei? Bine ați venit la etalarea pentru luna iulie, etalare despre iubire și bănuți. Și vom începe, ca întotdeauna, cu partea sentimentală și mai ales cu cei care au deja o relație și pe la voi agitație pe aici, să vedem care este atmosfera sau, mă rog, care este imaginea lunii iulie din punct de vedere sentimental sau amoros pentru cei care au o relație, da? Insist. Hai să vedem. Ce avem aici? Turnul. Interesant. Regina de spade și 6 de cupe. Moartea la capătul cărților. Dragi fecioare, cei care aveți o relație, pare că luna iulie pentru voi vine cu foarte mari schimbări. Atitudinea și energia în relația voastră în luna iulie este una de radicalitate. Aici, ori ambii parteneri sunt radicali sau radicaliști, critici, extrem de acizi. Aici e ca și cum dau pe față tot, varsă, vomită tot. Nu mai țin cont nici de ce i-au unit în trecut, nu mai țin cont nici de copii, nu mai țin cont de nimic și de nimeni. Ce pur și simplu sunt pe contre și pe... Nu pe contre că se contrazic, ci pe contre că se centrează doar pe a scoate la suprafață cei mai rău din unul din celălalt. Asta nu e atitudinea, dragii mei. Și când ne dorim să terminăm o relație, da? Pentru că dacă aici moartea poate vorbi și turnul pot vorbi despre încheierea unei relații. Însă, în momentul în care ne dorim ca situația să se schimbe, ambele cărți vorbesc despre radicalism, despre schimbare radicală, despre o oală supresiune, despre moartea relației, despre, da, din punct de vedere negativ, pentru că atitudinea noastră este cea care face să fie negativ. Dacă aici mi-apărea altă energie și nu asta a reginei de spade, eu nu aveam cum să interpretez pe negativ această combinație, da? Dacă mi-apărea regina de cupe sau regina de monede sau regele sau, nu contează, da? Dar nu asta de spade sau aia de bâte, eu aici interpretam diferit. Însă, văzând imaginea reginei de spade, nu lasă de înțeles altceva decât faptul că ori această relație în luna iulie moare de tot, însă moare într-un mod tragic, îmi vine să spun, și inutil, atenție, inutil. Pentru că, așa cum am spus mai devreme, nu se ține cont de ceea ce au unit acești doi parteneri. Nu. Amândoi s-au înrăit, amândoi au păstrat, amândoi sunt o oală sub presiune, amândoi au păstrat foarte multe ranchiună în interiorul lor. Poate fi și imaginea unei răzbunări, așa au ieșit în această poziție, regina de spade cu spatele la turn. Poate fi imaginea unui găsit nod în papură să mă răzbun. Dar poate fi reciprocă, deci ambii parteneri sunt puși pe rele aici. Nu e despre unul singur. Mai rău e dacă sunt implicați copii, pentru că pare că nu se ține cont nici de prezența copiilor sau de, insist, ceea ce v-a unit cândva. E posibil să se termine, să se ia o decizie și să se termine războiul dintre voi. E posibil să se ajungă la o despărțire, la un divorț sau la amenințări de divorț, da. Dar aici e vorba despre imaginea cea mai interesantă este că nu se va termina într-un mod pașnic, se va termina urât.
Regina de spade este imaginea unei persoane care s-a răcit, unei persoane care a început sau a devenit din ce în ce mai rea, mai critică, răzbunătoare și acidă din cauza faptului că a suferit. Dar aici vorbim despre cupluri. Când suferă doar o singură persoană într-un cuplu? În momentul în care dă voie să se repete anumite comportamente a celuilalt. Dacă doar unul singur a suferit, ceea ce nu cred că este cazul aici, dacă doar unul singur a suferit, cel care a suferit în această relație a devenit o stană de piatră și acum va exploda în această perioadă și are gânduri prăpăstioase, are gânduri, insist, poate fi de răzbunare, pot fi gânduri de răzbunare, pot fi gânduri de, nu știu, habar n-am, orice, da. Dar imaginea reginei de spade este că am ajuns să fiu rece, critică și destructivă pentru că am suferit foarte mult. Ok. Ce din suferința pe care ai avut-o, întreabă-te, aici nu am niciun sfat și nici nu cred că sunt eu în măsură să dau sfaturi, doar din 3 cărți pe care le văd, însă dacă ai avut de suferit, întreabă-te dacă atitudinea ta este corectă să dai viața peste cap acum, să răstorni viața cu sus în jos, doar pentru că tu nu ai știut să reacționezi când trebuia să reacționezi. Dacă ambii parteneri sunt atât de îndureranți încât au ajuns să colapseze și acum nu fac decât să-și scoată ochii sau să-și spargă capetele unul altuia, întrebați-vă dacă nu e mai bine să ajungeți la un avocat căruia sau notar, nu știu unde se duce omul ca să divorțeze repede, când ajungem să fim la fel de destructivi amândoi. Da? Pentru că poate fi imaginea unui avocat, regina de spade. Ideea este că dacă până acum ați ținut-o langa în ultima perioadă, da? Cu reproșuri, cu scos ochii pe orice, cu văzut în cel mai mic detaliu orice greșeală a celuilalt. Aici e vorba despre, ok, ce ați avut de câștigat până acum, uite-te acum, uitați-vă acum în prezent la voi, la relația voastră și vedeți că trebuie să vă treziți la un moment dat, da? E momentul să vă treziți și să vedeți cât de mult rău v-ați făcut și cât de mult v-a schimbat și v-a transformat această atitudine pe care o aveți fiecare dintre voi, relația. Cum va omorî relația? E momentul să vedeți aceste detalii. Pentru că dacă privim doar la detaliile către celălalt, dar nu vedem și musca de pe căciula noastră, aici avem o mare problemă. Pentru că ajungem doar să ne spargem capetele și atât, fără nicio noimă. Da? Și aici e vorba despre a fi rațional cu adevărat și a fi și autocritic, nu doar critic, da? Vorbesc despre ambii parteneri, nu doar despre fecioare. Atenție! Aș spune, gândiți-vă, mai ales dacă aveți copii, gândiți-vă foarte bine. Nu gândiți-vă la copii, ci gândiți-vă cât de bine le face copiilor voștri să vadă măgăriile sau, mă rog, comportamentul vostru în fața lor. Aici este o mare problemă, pentru că aveți nevoie să faceți mari schimbări. Mari schimbări. Ori vă duceți frumos și ziceți, gata, hai, Doamne iartă-mă, să cădem de acord să mergem să ne divorțăm, că nu avem ce să mai facem împreună, că o să ne omorâm unul pe celălalt.
Ori ne băgăm mințile în cap, ne trezim la realitate și începem să mergem, să căutăm, nu știu, căutăm ajutor, mergem la terapie, habar n-am, dacă vrem să rămânem împreună. Nu stăm să ne mai scoatem ochii, să ne mai spargem capetele și mai ales nu în fața copiilor. Cam asta este ideea. Nu mai am altceva pentru voi. Da. Hai să vedem cei singuri. Zbociu mare pentru cei care, bine, pentru unii dintre cei care au relație, nu e vorba despre toată lumea, bineînțeles, din această zodie. Ar fi culmea în 3-4 cărți să vorbim despre toate fecioarele care, despre 1000 de persoane care vor vedea acest material, de exemplu. Nu, n-are cum. Bun, hai să vedem. Cei singuri. Ce se arată în luna iulie, dragii mei, pentru voi din punct de vedere amoros sau sentimental, emoțional? 6 de cupe, mai și la... Am mai și la vreo 2 zodii trecutul ăsta. 7 de monede și cavaler de bâte. Regină de monede la capătul cărților. Pentru unii dintre voi pare că voi sunteți cei care sunteți în așteptare să se reîntoarcă cineva din trecutul vostru. Ori ați fost contactați, ori veți fi contactați în această perioadă, cineva dă semnale de viață, cineva cu care voi ați avut o relație în trecut sau, mă rog, a existat ceva acolo, o aventură, o chestie trestie între voi doi. Aici vi se cere să fiți realiști. Wow, 2 de cupe sub această regină de monede. Vi se cere să fiți împământați așa cum sunteți voi în general. Fecioarele sunt o zodie de pământ, așadar sunt foarte raționale, sunt foarte realiste. Și să vă clarificați părerea sau povestea în legătură cu persoana asta din trecutul vostru. Puneți un nume, nu o etichetă. Persoana asta este persoana care a fost sufletul meu pereche. Nu, nu, dacă zici așa, nu ai zis nimic. Întreabă-te cu adevărat sau nu întreabă-te, descrie, pune în cuvinte în mod real ce a însemnat persoana asta pentru tine. Dar, insist, nu te duce să spui doar a fost sufletul meu pereche. Nu servește la nimic să te alimentezi tot timpul cu această imagine de suflete pereche. Poate că este ciudat ceea ce spun, pentru că în momentul în care spunem suflete pereche, înglobăm acea persoană într-o anumită perfecțiune. Și nimeni nu va mai fi la fel ca ea. Pentru că îi dăm creierului nostru acest gen de aliment. Așadar, ieși din a spune că a fost sufletul tău geam în pereche, bla bla bla, și pune în cuvinte reale, matur, da, ce a reprezentat persoana asta pentru tine. Pentru că pentru unii dintre voi, atenție, nu zic că e pentru toată lumea, imaginea acestei persoane din trecutul tău nu este imaginea unei persoane pure, a unei persoane inocente și așa cum este ridicată de subconștientul tău la grad de sau la nivel de suflet pereche. Nu. Aici avem un jucător, aici avem o persoană care îi place viața sau căruia i-a plăcut viața, este o persoană extrovertită, o persoană pe alocuri poate fi imaginea narcisicului, da? Pardon, a narcisistului, a narcisistei, poate fi imaginea egoistului, deci aici ce-ți spui tu despre această persoană care se va întoarce în viața ta? De ce aștepți tu ca această persoană? De ce întotdeauna ai așteptat doar această persoană
când în realitate tu ar trebui să știi, să analizezi trecutul pe care l-ai avut cu această persoană și să nu-l mai ridici, să nu o mai ridici la grad de suflet, puncte. Nu am imaginea unei noi persoane care să apară în viața ta, nu. Pentru că tu ești în energie de aștept să vină, aștept să se reîntoarcă. Uite că e posibil să ți se îndeplinească dorințele. Așteptările tale să fie împlinite, persoana asta se întoarce, dar se întoarce cu aceeași atitudine ca în trecut. De ce v-ați despărțit? Ce ar fi să te întrebi? Că dacă e vorba de un suflet pereche, nu vă despărțiți. Sufletele pereche, dacă o luăm așa pe spiritualicește, n-ar trebui să se despartă, se zice. Care erau diferențele dintre voi? Nu-i plăcea munca. Nu era deschis din punct de vedere emoțional, era o persoană foarte rigidă. Care au fost bubele? Tu știi. Ăsta e trecutul tău, da? Așa că evaluează-l cum trebuie. Pentru că acum te poți regăsi în poziție de persoană, tu ca om te vei regăsi în poziție de adult care va trebui să știe ce vrea pentru el. Și că în poziția noastră este de a aștepta sau de a avea așteptări să ți se împlinească ca acea persoană din trecutul tău să reapară, vezi ce-ți dorești că s-ar putea să împlinească. Da? Dar tu va trebui să fii foarte rațională, dragă fecioară, și să știi, într-adevăr, dacă persoana asta merită să o accepti sau nu în viața ta. Că tu știi cum a fost relația voastră în trecut. Pe alții dintre voi vă văd deschiși către din punct de vedere sufletesc către a cunoaște persoane. Există imaginea unei persoane, dar insist, nu cred că este o persoană nouă. Nu. Poate unii dintre voi vă veți, nu știu, veți avea o aventură, poate fi o aventură de noapte cu cineva din trecutul vostru, de ce nu? Nu știu, așa, random, ai avut ceva cu cineva cândva, dintr-o dată, nu știu, vă întâlniți și, uite, se înfilipă din nou o noapte la un hotel. Nu se vede nimic constructiv, mă refer, da? Nu se văd rezultatele acestei aventuri ca fiind ceva mai solid. Nu. Nu pot spune altceva. Da. Hai să vedem finanțele. Ce se arată din punct de vedere financiar în luna iulie pentru fecioare? Da, nu știu de ce am simțit nevoia să amestec cărțile mai mult la voi. Hai să vedem. Pași de cupe, 9 de cupe și 4 de bâte. Ok. Pare că un proiect dă roade aici, pune niște baze în viața ta din punct de vedere financiar. Îți aduce o certă satisfacție. Avem și regina de cupe aici. Da, poate fi vorba despre un proiect pentru unii dintre voi. Un proiect individual, atenție, ceva ce tu faci singur, cu mânuța ta, tu creezi, tu ești cel care centrează, tu dai cu capul și așa mai departe și rezultatele par a fi benefice.
Da? Vei pune bazele unei, nu știu dacă neapărat afacere, dar vei construi ceva. Ceva se va vedea. 4 înseamnă soliditate. Da? Poate însemna inclusiv și susținere. Ceva ce se va susține în timp. Pentru alții dintre voi poate să fie o propunere. O propunere de ce? Nu știu dacă e vorba de o asociere, nu cred. Poate fi o propunere de colaborare de la cineva din familia voastră sau de la un prieten drag, apropiat, care e ca și cum ați fi, nu știu, frați așa, da? Ați fi parte din aceeași familie. Inclusiv de la un partener de viață poate fi pentru alții dintre voi o propunere de... Nu știu dacă e propunere, la ce am văzut în relații, poate fi o negociere, ce facem cu casa, cum împărțim, poate fi și asta, în cazul în care vorbim despre un divorț pentru unii dintre voi, despre o despărțire. La cine stă copiii, cât timp stă la mine, cât timp stă la tine, poate fi și asta. E un soi de negociere, poate fi. Poate ajunge la un rezultat satisfăcător pentru ambele părți, da? Lucrurile par pozitive aici, da? Cam asta e ideea. Instinctiv sau intuitiv, din punct de vedere financiar, fecioarele știu să facă bine lucrurile în această perioadă. Oferte pentru alții dintre voi, oferte care să vă aducă stabilitate, da, sau să vă stabilizeze din punct de vedere financiar dacă nu exista. Poate fi și asta. Ceva ce tu ți-ai dorit de mult, o ofertă sau un... Da? O ofertă pe care ți-ai dorit-o de mult să ți se facă sau să găsești un job așa cum ți l-ai dorit tu dintotdeauna, e bine, e posibil să apară în această perioadă și într-adevăr să se vadă o anume structură în viața ta laborală. Cam asta este imaginea. E totul pozitiv, așa că e de bine. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!